Hai salut băieți și bine v-am găsit la o nouă serie. Facem aici breazla CSX aici cu abonații. Salutați și voi. Salut! Salut! Bun, și hai să începem. Nu uitați, dacă vreți să jucați, intrați pe serverul de Discord, aveți link în descriere și aici jucăm non-stop, nu se plictisesc băieții. Hai că nu, dacă e. Glumeam. Și hai să-i dăm drumul. Mamă, bă, nu-mi place că nu mi-a dat Oak, dar cred că biome e bun, nu? Ce ziceți de biome? Da, e ok. Da, e fain spawn-ul, numai că scopai de ăștia. Am înțeles. Păi aia zic și eu. Să sperăm găsim probabil un sat sau ceva dacă avem puțin noroc. Am înțeles, era să fac 6 crafting table-uri. Bun. Perfect. Eu tai cam mulți de ăștia, adică eu tai 21. De ce? Pentru că îi craftez și o să-mi iasă un stack și 20. Și 20 îl folosesc ca un fel de starter pack. Deja ăștia au luat stone. Am luat primul boss. Tu ești cel mai șmecher, mă. Așa. Ah, cupru. Pleacă-mă de aici. Vezi că eu am minat aici boss primul. Ok. Eu nu te-am văzut. Puteți intra chiar și voi pe breazlă. Puteți apărea în videoclip să jucați și voi aici pe video. Așa. Și în sfârșit gata. Bun. Bam. Bun, gata, că am luat și eu, mă duc și eu să acum iau și eu stone-ul ăsta. Ia uitați, getting an upgrade, ăsta ce e? Ăsta nu-i de la Iron? Nu, e de nu. la Stone, când îți faci pickaxe în Stone. La era nu mai știu cum era. Când era în acquire, nu știu cum. Da, Am luat Armor și ăsta de ăsta. stone. Vreau și eu coal. Dar nu o să primesc aici, nu o să găsesc în mina asta. Zice ăsta să mergem pe munte. Ok, imediat. Mamă, ce era să pic. Imediat vin, stai un pic, stați așa. Că trebuie să-mi craftez și eu. haideți pe munte, prieteni. Așa. Găsi școli? N-am găsit, acum urc. Mi-am craftat numai pickaxe-ul și asta. Hai că acum vin. Mulți își aruncă pickaxe-ul de lemn după ce își fac alea de piatră, iar eu nu fac asta pentru că Nici eu. uh, îl folosesc îl folosesc ca un fel de cronometru, dacă pot să-i spun așa. Și mă refer la faptul că sap cu ăla de cum zice, cu ăla de lemn căulul. Iau căulul cu el până mi se strică. Și o să am cât căul am Da. nevoie. Și așa fac și economie. Ceva îmi spune hai că o să fie cam mulți copaci pe aici, de ăștia albi. Aoleu, bă, ce-i zona asta? Uite-te ce e acolo în jos. Backrooms, ești nebun? Mamă, mi-a luat și damage, cred că o să... Hai măcar, ia uite animale acolo, porci. Hai că trebuie să găsim oi, să ne facem pat. Mamă, cât cad, ești nebun. Mie o să mi se facă foame primul, cred. Bai, să nu ne pierdem, uite, eu sunt aici cu Ethan. Porci. Eu m-am dus. Am găsit, vedeți că am găsit o mină, parcă am văzut, da, sau nu știu Bă, dacă e băieți, mină. avem un spawn destul de bun. Da, nu-i rău. Am Da, găsit uite, aici, mină. am găsit care ați găsit? Stați. Eu am pierdut cam multă viață când m-am aruncat pe aici, prin Păi copaci. și eu. Am găsit oi dacă vreți. Oh. Îs cu unul în mină aici. Iau eu Da, căulul cu ăsta de mine. aici. Cu care să mină? Cine vrea mâncare Mai să mult. vină la mine. Ok. Am și eu. Stai că mie îmi trebuie doar un coal ca Bă, să să stăm toți împreună. Să stăm toți împreună. Bă, Stai. da, cam vine noaptea. Păi nu vine Bă, am deja. găsit un biome din ăsta cu copaci negri groși. Bă, ce? Copaci negri groși.
Mamă, cum a sunat asta. Știu. Aventura strigați ura. Bă, băieți, dar unde sunteți? Bă, eu sunt tot acolo, la Căul. Bă, așteptați-mă și pe mine. Eu vin nu acum dați la pentru voi. Dacă Eu îmi m-am vedeți numele, pierdut vine în pe mine. clipul. Ai, ești cu Pot să fac crevete. deja două... Crevete, hai să stăm împreună. Mm. Bă, Da. stai mă, că nu pot. Ia că... ia ăsta. Hai, aici ce e, să vedem, mai să coborăm aici. M-am Mie îmi pierdut de trebuie Căul Quick acum, nu-mi Păi, pas. Uite, mi pare că mergi pe shift. Foarte repede. Eu? Băiatul ăsta, Black, cum te Da. cheamă? Bă, poate să scrie cineva coordonatele în chat. Mamă, stai și o să Depinde iau. de la ce. Că m-am dus după mâncare și mie să nu devin Trebuie mâncare. Gravel. Hai că le dau eu dacă e. Eu sunt de la... Eu sunt Stai un Scrie pic că în îmi chat, trebuie sau- Gravel. Bă, urcăm pe aici dacă e, că și așa am nevoie de Gravel. Ia, stai un pic. Ia, fii atent. Stai că am o torță și pun direct sub... Așa, uite. Păi da, așa, gata, am flint. Bă, îmi dai și mie flintul că ți l-a dat ție, mersi. Mhm. Astea-s Ia, coordonatele. vezi că tu l-ai luat, dar dă-mi unul singur, dă-mi unul singur. Mersi. Hai să urcăm pe aici. Sau nu, hai tot pe acolo, hai tot pe acolo. Hai să ieșim din mină. Da. Ăștia tot pe acolo. Bă, Voi eu ați cred că ieșit m-am- pe la intrare? Tot pe acolo? Eu am ieșit, dar vedeți că sunt niște zombi pe aici. Nu-i problema. Ok. Mamă, bă, s-a făcut noapte, bă. Da. Am uitat, bă, n-avem nici oi. Am Haide eu să ne două paturi. întâlnim. Are două Poftim. paturi cineva bun. Haideți acolo unde- Noi suntem trei. am zis. Sunt eu cu crevete Oh, și cu băi, negra. Sunt eu cu crevete și cu negra. Negra. Unde sunteți? Băiatul ăsta, Black, am uitat cum te cheamă. Haideți cu mine și le dăm noi după coordonatele. Sunteți în spatele meu, da? Aoleu, stai că trebuie să-l bat pe ăsta. Bă, dar numai L-am în mine, omorât. dă mă, are ceva. L-am omorât. Bă, eu am ajuns la Care niște dați-mi bă coordonate, osul înapoi că vă bate eu. Ce Eu n-am. versiune? Bun. Hai să mergem. Opa, cine este acest domnișor prost? Eu, frate, stai că-ți dau mâncare. Poftim. Am și Mamă, eu creeperi. 20. Bă, mie mi s-a făcut foame și n-am nimic de Bă, noi mâncare. suntem... Uite porci acolo. Văd porci pe insula aia de acolo. Hai să-l... Bă, hai să ne întâlnim că suntem 3. Eu, Ghost și cu Black. Și noi suntem Păi toți, și noi suntem tot trei. Frate, Să ne întâlnim cu toți, zic. Mhm. Stați să omorâm Omoră ăștia repede. ăștia de aici. Că nouă ni se face foame și nu avem mâncare. Păi avem noi. Hai, pune... L-am omorât pe X-Later. Ethan. Ethan. dacă ai căul, Na, pune mâncare aici. Oh, vaci. Mamă. porci. Ai căul sau? Nu, hai că punem dispatch. Mamă, Dacă ce are frame ceva drop am și- avut. Ah, Black, ai găsit tu căul? uite alt... Oh, păi stai că ne facem ca lumea de mâncare. Oh, mâncare avem. Mamă, uite altă vacă. Haideți înapoi, stați un pic, hai să ne prăjim mâncare prima dată. Hai să ne prăjim mâncare. Prăjiți și voi mâncare acolo. Haideți să împărțim totul. Avem cu toți mâncare. Mi-am pus și Mamă. niște mâncare acolo. Bun, hai că mi-am umplut și mie hangarul. Stai. Black, dacă... Stați, revin imediat, mă duc până în mină. Dă mie... Nu, te aștept aici la unele. Am nevoie de coal. Am găsit mină mare și am găsit Păi e și bine că ne coal. putem ajuta așa la început. A, nu pot să iau, să cam și eu o grămadă. Stați că mă întorc Am- acum și după ce ne prăjim toată mâncarea să mergem în mina asta, că aici găsim foarte multe. După ieșim la suprafață, ne dăm coordonatele și ne întâlnim cu ei. Bun. Cine are căul să vină sus din mine. A intrat Iuli, Uite, a intrat Iuli. A intrat Iuli. Hello. Oh, salut. Bă, vezi că noi acum filmăm un clip.
Asta, Iulie, aici? Acum? Da, filmam acum un clip. Hai că îți dăm și noi, îți dăm TP sau ne găsești tu? Am urcat pe muntele ăla de la spawn. Puteți să-mi dați TP? Acum. Stai că-i dau eu. Acum văd pe ce canal am Mamă, intrat. bă! Bă, stai. Dar nu explodezi de ăsta. Fugiți de el. Dă Mamă. Mai Mamă, dăm- vedeți că a intrat cine ăsta? Iuli. Iuli e aici. Da, Mhm. i-am dat TP. Asta e toată Bun. mâncarea? Da, e toată mâncarea. Stai Ok, că mai am haideți că mergem în mină. Trebuie să mergem în mină acum. Stai că Și mai am și eu niște din astea. mâncare aici. Luați de aici. Dar să împărțim egal. Pentru toți. Să avem toți. Avem toți. Nu? Eu mă duc în mină și ne întâlnim acolo. Mai facem. Ce noi rost de mâncare. Ia. Uite, ia, Iulie. Ce? Ți-am dat, ți-am aruncat mâncare. Haideți în mină asta. Hai că vin acum. Stai asta, n-ai luat-o. Uite. Ați făcut rost de iron? Încă nu, eu nu. Cel puțin. Haideți, hai și noi în mine, Ghost. Bine. 2 secunde. Mamă, stai că e cam mare mina asta. Bine. Hai, Gata. hai, iau eu mâncarea și dacă e că ne întâlnim. Hai aici, mine. Mamă. Am văzut Deja văd, aoleu. Stai un pic. Cam mor. Ai nevoie de ceva de mâncare? Bă, vedeți, nu muriți că n-avem keep inventory after death. Da, voi sunteți în mina asta, Bă, dar da? nu putem Da, da eu night sunt. vision. Bă, nu dau keep inventory, că e prea ușor după. Nu, night vision. Bă, eu am resource pack de night vision. Dar n-aveți Optifine. Eu, O torță în din mână. câte știu, nu spre Optifine, parcă. Nu e nimic la mine asta. Hai înapoi sus. Stați un pic că eu vreau să iau coal-ul ăla de nu las la voi. Stați, că mă urc eu acum să-l iau. Eu n-am blocuri. Așteptați-mă să iau coal-ul și după. Că nu mai am mult și mi se strică și pickaxe-ul. Aia, uite. Gata, mi s-a stricat. Punem asta aici. Nu mai este nimic. Gata. Mamă, stai, bă. Vină încoa, bă. Acum. Uite aici. Am căzut să... Asta e că e apă. Vai ce m-am speriat. Ce ai vrut să vezi? Bă, nu vă mai aruncați toți, că muriți. Eu am căzut din greșeală, stai. Ghost, mai Haideți, sticker. A fost o Haideți aruncare sus. controlată. Da, cred că da. haideți sus, că... Acum trebuie să coborăm găsim aici, iron. Stai că urc acum. Uși ca un schelete de undeva. Ia și tu dacă e. Mersi frumos. Plăcere. Ia uite iron-ul. Stai un pic. O să avem nevoie Bă, dar toți mult, de aia. acum am dă o grămadă de flinturi, ești nebun? Iulie, tu ești acolo? Da? jos? Da, te văd. Poți să urci pe apa asta până aici. Analizez groapa. Bă, să Hello. ziceți dacă găsiți voi pe unde să urcăm. Unde am Cam coborât? unde e- Da, uite pe aici, dacă... Da, am uitat. Am uitat de În locul sus? ăsta. Uite aici. Ce e aici? Pe unde v-ați dus toți, mă? Pe aici, mă. Da, pe aici. Da, pe aici e ieșirea. Sunt foarte zgârcit și nu vreau să consum niciun bloc. Bun. Uite, numai bine s-a făcut și zi. Hai Da, să mergem. băieți, Bă, voi acum unde sunteți? neapărat trebuie să găsim oi și să ne reîntâlnim cu grupul. Băieți, dar unde sunteți? Că eu sunt mine cu toți Și eu. monștri ăștia. Dar stai, noi eram toți acum, noi ne-am întâlnit toți? Stai, noi eram toți în aceeași mină? Da. Bă, eu văd nimpi Da? în urmă. Mamă, bă, am luat pânză de pe vin eu la aici. tine. Stai. Eu o duc cam rău cu iron-ul. Așa avea Stați nevoie. așa că îmi fac și eu un Am arc. eu 20.
Eu am, Eu mi-am făcut un arc, că am găsit pânză de păianjen pe jos. No, bă, sunteți înseamnă toți că aici? ar fi bun. În mine? Păi trebuie să ieșim și să găsim oi. Dar voi ne-ați văzut în mina aia, așa? Bă, dar Eu mai văd eram... încă o persoană. Așa, bă, noi hai să mergem, că ei nu erau în aceeași mină. Da. Dacă e, nu știu, dați-ne coordonatele. Hai că A, vi le uite, dau. bă, alt baie aici, în sfârșit. Da, bă, în sfârșit oak. Oh, Oak. Mamă, ce doar mi-a fost de ochi. Vedeți că vă dădui și cu layer. Mamă, mor. Păi veniți voi la noi, că noi am găsit deja oak. Bine, suntem bogați. Frate, o să Hai, încerc este- să-mi iau niște Burcinaș. iron pentru armură. Plec, hai să ieșim la Bă, suprafață. haideți aici. Treceți apa. Vă văd, veniți aici. Băi, văd Mamă, ce din- disperați după oak sunteți, mie îmi place așa să... Eu sunt. Veniți aici, bă. Hai la suprafață. fain, Bă. În sfârșit. Iron. Are cineva de mâncare că cam mor, nu știu cum să zic. Am eu, dar... Departe rău. Ia uite, mă, am Dacă- găsit iron mult. În sfârșit. Mai puteți să mai spuneți o dată coordonatele? Vă dau eu acum coordonatele. A, bă. Ok. Și nu mai plec de aici, că am găsit și iron. Te stabilești acolo? Îți faci Nu. casă cu soție? Ah. Păi, crevete Mai și am cu eu Iulie lână sunt de două soțiile patru. mele. Eu, Sara, am 2 soții și crevete și Iulie sunt soțiile mele. Înseamnă că ai bani mulți. Păi da, ne întreținem pe amândouă. Bă, mai țineți minte rolul ăla de pe Spookwings cu cea mai fată? Nu mai dai știu. în Junglă. Era un rol. Credeam că spui nu știu, dar eu l-aveam. Credeam că asta spui. Și tu Bă, voi, l-aveai. până la urmă, Tu unde ți sunteți? l-a Că tot nu ți l-a dat Deso. Căcăcios. Ah. Aveau ori drepturi ca sclavi, ca negri în 1800, pardon. E o diferență. Bă, dar... Era să-mi rup picioarele. Bă, dar de la un simplu report mi-a fost că- șters canalul gen de la 1, că numai el mi-a dat. Nu se mai trezea alt deștept. A, fi sigur că dacă ți-a dat el, le-a spus și la toți să ia de... îi știa. Că nu cred că de la 1, dar așa a zis, că datorită lui nu mai ai tu canal. Băi, Edi, poți să dai teleport la toată lumea acolo unde ești? Ați Vă cam dau niște iron coordonatele. la făcut. Vă dau, ies acum din mine și vă dau coordonatele, că am, Sau măcar mie, măcar. am 32 Măcar. de... Am 32 de bucăți. Mai am și eu 28. Mai am și eu una. Mai are și el una. Mineshaft. Aoleu, bă, mă bate! Bă, mă bate! Vreau să-mi bat piciorul, am... Mă Am, bate! lână pentru Vai, ce era să mă clipaturi. bată ăsta, vai! Că nu eram atent. Mamă. Vai, ce... Cu 3 inimi. 3 inimi, ești nebun? Ești nebun. Mamă, ce junglă și ce junglă am găsit aici. Edi, mâncați așa ochii tăi. Te rog eu frumos. Dăm TP că mă omoară toată lumea. Nu pot, trebuie să vă dau Acolo. coordonatele. E greșeală, încet. Vă dau acum coordonatele. A, păi sunt la mama dracu. Deci, Dacă voi coordonatele sunteți la sunt... Sunt. Scrie-le. Uh, Am 14 bucăți de lână. Mai am și eu 6. gata, le-am scris. 20. Astea-s. Deci. A, păi sunt aproape. Foarte. Mama mea, dar cât de aproape -s. 130.
30. Dar să nu te mai miști, bă, frate, ca să te găsesc și eu. Bun. Păi nu, că eu aici stau. Aștept să se Bun. salveze asta. Bun. Fac găleata acum. Flint and steel. Deci erau 230. Cu minus 143, cred că. Da, Prima dată. uite acolo apă. Deci trebuie și să scadă și să crească. La Bă. mine fix acolo mă duc, fix în Surel. Bun, Bă, cred că și eu. Cred că și eu mă duc unde îmi trebuie. poate da cineva TP, că mie mi se sparsă pickaxe și nu mai am un lemn, o bucată de lemn nu mai am. Și încă suntem... Bă, hai să nu jucăm cu TP-uri. Eu v-am dat coordonatele și vă aștept pe toți aici. Bine, hai că încerc să găsesc un copac în mine, nu știu cum, dar... Dar ce ai făcut de nu mai ai iteme? Păi nu că nu mai am iteme, dar nu mai am lemn. Nici stick-uri, nu mai am nimica. Am intrat în mine și am ajuns pe la... Și nu mai e cum să ieși. Ba da, o să încerc, văd eu. Băi, am terminat cu astea. Bă, deci eu am ajuns să am jumate de stack de iron și deloc lână. Nu găsesc vaci. Pe la ce niciunde. trebuie lână? Am Să eu fac 14 pat. bucăți de lână, frate. Să ai 203, a, bun. 230. E bine că tu joci mult de la. Adevărat. Ia uite că îl văd și eu îi văd și eu numele lui Crevete. Așa, Gata. bun, suprem. Ma, Gata, a ajuns la spawn neagra. Crevete, Păi ce bă, faci? e aproape de noi. Ah, Că noi suntem lângă spawn, gen. Aproape. Adică, Vrei lână? 3 oi, let's go. mamă, Hai, Ia după, da. mai am Mi-ai și dat o după toată? de... 4 oi. Nu. unde ai găsit tu oi, mă? Unde-i... Vezi că- Pe drumul meu spre voi. Edi în pământ, uite-l aici. Stai liniștit, au fost toate măcelărite. Ce cauți din pământ? Mi-am pus Pământ. aici la prăjit de ăsta, mi-am craftat ceva, acum, din câte poți observa, tai niște coal. Ai? Uite bă, Edi, ia lână, stai că-ți dau eu. Ai că... Încă o oaie. Mersi. Edi, stai. I-am dat Edi, eu lână. nu e așa că îmi dai și mie niște iron? Cât vrei. Ia, Prima ia, prostie. ia ăștia 5 și zici dacă mai ai nevoie. Sau ia ăștia 6, că s-au făcut 6. Ia, Thank you, frumos. cu plăcere, ia-l de aici. Era să-mi rup gâtul. Acum îmi fac și Așa. eu un Mersi pătuț de frumos. la. Ai pentru ce? Gata, mă, vă găsi și eu într-un final. Ia uite-l pe ăsta, ăsta e drip tap. E full diamond netherite enchantat? Ăsta e full iron cu tot cu scut. Ok, băieți, cam atât și cu acest clip. Nu uitați, dați un like dacă vreți să continuăm Breasla, oricum o continuăm. Contează, dacă vreți să apăreți și voi în clip, să jucați, intrați aici, în descriere aveți linkul de la serverul de Discord. În descriere aveți canalul de YouTube al lui Iuli. Aveți de asemenea și Instagramul meu, să dați acolo și voi un follow. Și dați un like, un coment cu ce sugestii mai aveți. Și cam atât pe acum, hai sal!